Salut! Sunt Ralu și bine venit pe canalul meu de YouTube Rulota cu povești. Astăzi nu am să citesc o poveste, astăzi am să vă învăț un cântec drăguț pe care să îl folosiți de fiecare dată când citiți copiilor. Înainte să citesc povești cu copii, ne pregătim de poveste și ne deschidem inimile pentru poveste. Cum facem acest lucru? Fiți atenți! Aveți nevoie de două mâini fermecate și de picioare cu care să tropotiți de 2 ori. Cântecul e foarte simplu. Sunteți gata? Ne încălzim mâinile. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Dacă vesel se trăiește, este vremea de poveste. Dacă vesel se trăiește, bate așa. Acesta este cântecelul, îl cântați odată voi singuri și pe urmă îl cântați împreună cu copiii. Dacă v-a plăcut ceea ce ați aflat astăzi pe canalul meu de YouTube, nu uitați să dați un like aici jos și să vă abonați. Cât de curând am să revin cu o nouă poveste.